200 de mililitri. Nu știu dacă are. Consumația. Aici acum, Nelu. Da, dreapta. Plus consumația. Du-te înainte. Du-te înainte, Mari. Da, înainte, la... Hai că vine autobuzul. La noastră. Dreapta. Să nu spuneți că nimeni nu fumează de aici, măcar fumezi și un țigar. Nu. Mâine. Așa, ți-am zis, 4 lăzi de bere cu bere, 4 sticle de whisky cu whisky. Așa, vezi tu ce mai ceri. Nelu, mersi, dar unde ne urcăm pe trotuar? Mergi. Mergi, Mani. Și consumația. Nașul. Hai, Și așa. Așa, Nelu. Așa. Cum pleci tu? Nu ne vezi. Da? Păi da, Uite cum mireasa negociază. Coca-Cola Light. Hai, zi, dacă nu, faceți nunta fără mireasă. Ce e atâta? Lasă-i, hai zi, când e mireasa să te sune. Bine, dacă vrei să negociezi, mai vorbim. Dacă nu, noi stăm și mâncăm și bem. Nu, așteaptă pantoful. Hai. Ceau, Pa. eu vreau o Coca-Cola Light. Nu vrei o... O ce? Ochiuri? Nu. Nu, n-ai stilică. V-ați decis? Te rog frumos să te decizi. Ce vrei ca la profes? Tati, ți-o o infuzie de mocot? Nu, n-ai greșeală. Auzi, e greșeală. N-ai stil Lipton? Nu avem. Brigat. Și anume? Un brigat. Sau fresh sau brigat, portocale, piersici. Altceva? Da. Ce la Azi n-a fost soare, că dacă era și soare... Oricum, Nelu, recompensa trebuie împărțită. Suntem 1, 2, 3 și 4. Pentru șofer ai comandat bere fără alcool. Ai comandat Pepsi. La naș, nu la... Lasă-mă că dă mireasa la nuntă. Da? Nu mi-am drag, am vrut să beau. Bună apa. Nu mai sună posul. Păi lasă-mă, că nu... Lasă mă, n-are nevoie de mireasă. Înseamnă că nu am negociat. Acum se bat pe papuci, ce fac acolo? Mine lucrezi, Mariu? Mi-a rezolvat tu? M-a dus o poată din concediu. La Vinia, Nu mai lua liber. Să fiu sigur. Eu am făcut programul. Păi nu știu dacă se Nu mă, la nici 5 minute, mă. Zic că suntem pe drum. Pe drum suntem, imediat ajungem. Nu se aude motorul, la dreapta. La dreapta, se poate? Ajungem imediat. Hai că ajungem. Bă, e treaba noastră. Nu zi nimic, secret. Hai. Sticle de bere sigilate. Acum dozele vă stă în gând. Face Alzheimer de la ele. Așa a fost, bă? Știi sigur? Din că știu. E cercetat. Farinele sunt pe drum. Deci cu farinele sunt pe drum. O să ajungă și cu farinele. Să vedem bine asta. Strigați tare. Să vină mireasa. Să vină mireasa. S-au răzbunit hoții. M-a spunat mireasa a doua oară, am luat băieți. Trebuie să plătească ceilalți hoți. Mă plătește și bine. S-au răzbunit hoții, au fugit și cu microfonul. Hoților, aduceți microfonul înapoi, dăm noi bere. Cu de alea, fiecare. Atunci negociați cu ceilalți hoți care au furat. Și voi luați de la ei. S-au făcut în combinație, s-au mers în combinație. S-a negociat pe sticle și n-ați adus sticle. S-a negociat odată. Pe sticle. S-a
negociat pe sticle de bere, n-ați adus sticle de Ați bere. spus doze. Când am spus doze și o sticlă de whisky. Cu farină nu o să așa. Așa e, eu am fost martor. A spus nașul doze. Până la urmă, dacă nu stai o să vorbim cu domnii de la bucătărie să aducă niște sticle goale și turnăm berea în celelalte și nu e o problemă. Mai dă o sticlă, acum va fi. O sticle de whisky, că suntem... Hai că ții lumea în loc. Hai că mult, hai. Dar primiți toți pedeapsa. Și ceilalți toți, dar tu negociezi. Păi tu negociezi. Și tu primești pedeapsa. Treci aici. Și tu. Eu sunt intermediar. Nu. Ceilalți. Ca și intermediarul ăsta la. Numai intermediari. Nu, că pentru asta mai scădem o sticlă. Pentru mireasa asta. Dar e ca... Hai să vedem. Ia-ți-i pantofi. Acum să vedem pantoful dacă se potrivește. Sărută mireasa. Dacă se potrivește pantoful, să vedem. Descalță. Mai bine să nu se descalță, lăsați-l. Fie-i satană. Cinerică, ți-ai luat mireasa?